Salutare tuturor! În prima parte a acestui curs vom discuta despre social media. Ce înseamnă de fapt social media? Aparent este un termen vast și tot mai des întâlnit în zilele noastre. Social media, în mod generic, se referă la site-uri și aplicații ce au ca scop schimbul de informații între utilizatori. Fiecare site sau aplicație are în spate o idee și este dedicat unui anumit domeniu de activitate. Aceste aplicații se regăsesc, în principiu, în următoarele categorii. Rețele sociale. Rețeaua de socializare Facebook este probabil cel mai frecvent întâlnit exemplu în acest sens. Misiunea acestei aplicații fondate în anul 2004 este aceea de a conecta utilizatorii în mediul virtual, de a-i ajuta să păstreze legătura cu prietenii și cu familia, de a-i motiva să exprime și să împărtășească ceea ce este important pentru ei, precum și de a le da oportunitatea de a fi mereu informați cu privire la ce se petrece în lume sau în anumite arii de interes. LinkedIn este tot o rețea de socializare, dar cu un scop orientat înspre latura profesională a utilizatorilor. Profilul acestora este publicat sub formă de CV, iar prin intermediul acestei platforme, utilizatorii rămân la curent cu experiența profesională a prietenilor și a cunoștințelor și află cu ușurință de joburile existente pe piața muncii. Platforma este utilă și pentru angajatori. Aceștia își pot promova activitatea într-un mediu formal și dedicat strict mediului profesional. Totodată se pot recruta mai ușor candidați pentru posturile disponibile, având un acces facil la profilul acestora. Alte aplicații de tipul rețele sociale pe care le putem menționa sunt Instagram, care a fost inițial concepută drept platformă pentru fotografie mobilă, însă treptat a captat latura socială a Facebook-ului, adăugând posibilitatea de încărcare a fișierelor video, mesageria directă, servicii de locație și nu numai. Snapchat și Pinterest sunt alte aplicații ce merită a fi enumerate. La fel ca și platformele despre care am făcut vorbire mai devreme, și acestea au pornit de la o idee principală, iar ulterior au fost dezvoltate și adaptate cerințelor utilizatorilor lor, bucurându-se de o evoluție vizibilă. Între termenul de social media și acela de rețea de socializare a fost adesea creată o confuzie. Cu toate acestea, rețelele de socializare sunt doar o componentă a tot ceea ce reprezintă social media. Iată și alte categorii de social media. Blogurile. Puțin înainte de anul 2000 a fost creat conceptul de blogging. Acesta reprezintă un website personal și informal în care autorul exprimă liber sub forma unui jurnal texte ce poartă denumirea de postări. Până în 2009, blogurile aparțineau unui singur autor, însă treptat au început să fie folosite de un număr mai mare de utilizatori și chiar să fie editate profesional. Astfel, ziarele, grupurile de campanie, universitățile și multe asemenea instituții au recurs la fenomenul social numit blogging. Microbloggingul. Microbloggingul are la bază publicarea unor postări cu conținut digital de mică dimensiune. Acestea trebuie să se încadreze într-un număr limită de caractere. Postările pot conține text, fotografii, video, linkuri și alte forme de media. Un exemplu de serviciu de microblogging este aplicația Twitter. De ce a ajuns Twitter-ul să fie atât de popular și des utilizat? Probabil fiindcă este un mod portabil de comunicare pe care mulți utilizatori îl găsesc spontan și organic în folosire. Postările scurte sunt ușor și rapid de citit, pe drumul spre serviciu de pildă. Forumurile sunt altă formă de social media. Probabil cele mai vechi forme de comunicare virtuală, forumurile constituie în continuare canalul cu cele mai vaste conversații despre branduri, produse și servicii. Acestea sunt, în mod neașteptat, mediul cel mai popular în care sunt puse întrebări și oferite răspunsuri despre domenii de interes.
Este interesant cum strategiile de marketing în social media omit cel mai adesea această sursă puternică de informație, forumurile fiind considerate social media de școală veche. Video sharing-ul și photo sharing-ul sunt, la rândul lor, forme foarte uzuale de social media. Serviciile de telefonie prin internet sunt platforme de luat în seamă. Printre cele mai populare se numără Skype și Viber. Mai nou și alte aplicații precum WhatsApp, care este un serviciu de instant messaging, sau Facebook au recurs la facilitarea efectuării apelurilor telefonice prin intermediul internetului. Alte aplicații precum jocuri online, mai merită menționate, World of Warcraft, lumi virtuale precum Second Life, enciclopedii online ca Wikipedia, sunt demne de menționat. Când o companie care dorește să-și promoveze produsele sau serviciile se alătură unui canal de social media, aceasta poate interacționa cu ușurință cu utilizatorii canalului respectiv, iar utilizatorii, adică potențialii consumatori, pot interacționa de asemenea cu această companie în mod direct. Drept urmare, prin intermediul unui blog sau al unei rețele de socializare, de exemplu, se renunță la metodele tradiționale de marketing și se recurge la ceea ce se numește viva voce, adică transmiterea informației de la persoană la persoană, dar pe cale electronică. Lucrurile acestea se întâmplă prin opțiunile aplicațiilor de social media de tipul share, repost, retweet, etc. Despre toate acestea discutăm în cadrul materialului despre social media marketing, fiindcă social media joacă un rol foarte important în noile strategii de marketing adoptate de tot mai multe companii. SEO sau Search Engine Optimization. Termenul de SEO vine din limba engleză și înseamnă Search Engine Optimization, optimizarea pentru motoarele de căutare. Mai exact, SEO este un proces prin care încerci să îmbunătățești poziția site-ului tău în rezultatele motoarelor de căutare pentru anumite cuvinte sau expresii cheie. Cum funcționează motoarele de căutare? Pentru a înțelege mai bine ce înseamnă SEO, haideți să vedem cum funcționează motoarele de căutare. Motoarele de căutare reprezintă portalul prin care accesăm informațiile aflate pe internet, de exemplu Google, Bing, Yahoo Search și așa mai departe. Dar în spatele acelor interfețe simple pe care le cunoaștem cu toții, există mii de microprocesoare și algoritmi care analizează permanent ce analizează World Wide Web-ul și indexează conținutul pentru ca noi să-l putem accesa în materie de milisecunde. Crawling. Cum scanează Google site-urile? Imaginează-ți tot internetul ca o mare pânză de păianjen în care fiecare intersecție de pe acea pânză reprezintă o pagină, iar legăturile dintre ele sunt linkurile. Pentru a găsi toate documentele de pe internet, Google folosește programe numite spiders sau crawlers, cu care scanează toate site-urile de pe internet, iar apoi organizează și stochează pe niște servere uriașe. Adică, dacă spiderii încep să răscolească internetul de pe site-ul A sau pagina A, iar de la site-ul A sunt linkuri către site-ul B, C și D, păianjenii vor urmări legăturile și vor merge către site-urile B, C și D. Odată ce găsesc un site web, spiderii îl memorează în bazele lor de date și îl organizează în funcție de diverse criterii, la fel ca într-o bibliotecă. Cărțile nu sunt puse haotic, ci ordonate, după gen, după autori și așa mai departe. Ce se întâmplă atunci când faci o căutare pe Google? Să zicem că faci următoarea căutare pe Google. Rețete de clătite. Google caută în baza sa de date fiecare pagină care conține termenii de căutare introduși de tine. Există sute de mii de rezultate posibile. Pentru a ordona rezultatele și a se asigura că îți arată răspunsul pe care îl cauți, Google își pune întrebări, cam peste 200, adică analizează elementele on-page,
acele elemente din site-ul tău pe care le-am menționat și mai devreme, cât și din exteriorul site-ului, adică câte linkuri către site-ul tău ai, cât de calitative sunt, etc., pentru a-și da seama dacă o pagină răspunde cel mai bine la căutarea ta sau nu. Toate aceste întrebări sunt de fapt variabile, adică factori de ranking din algoritmii după care Google extrage din baza de date anumite site-uri pentru o anumită căutare și se actualizează constant pentru a preveni spamul. De reținut, indiferent de actualizările motoarelor de căutare, scopul lor a fost și va fi acela de a livra conținut relevant pentru utilizator. Dacă lumea ar căuta pe Google soluții la diverse probleme și nu ar găsi ce ar căuta, oamenii nu ar mai folosi Google. De aceea, directiva lor principală referitor la optimizarea motoarelor de căutare este să creeze conținut pentru oameni, nu pentru motoarele de căutare. La nivel de bază, optimizarea SEO se împarte în două mari ramuri: optimizarea on-page și off-page. Optimizarea SEO on-page înseamnă să ajuți motoarele de căutare să înțeleagă despre ce este site-ul tău. Motoarele de căutare nu citesc un site la fel cum îl citesc oamenii. Ele înțeleg despre ce e vorba pe un site citind codul, adică limbajul de programare din spatele acestuia. De aceea, o mare parte esențială în SEO este optimizarea on-page, adică optimizarea unor elemente din pagină. Câteva exemple de elemente de optimizare SEO on-page. Titlul paginii să conțină cuvântul cheie. Să creezi linkuri interne pentru a lega paginile între ele. Numele imaginilor și atributul alt, adică descrierea imaginii, să conțină cuvântul cheie pentru care vrei să apară pagina ta pe Google. Subtitlurile sau heading-urile să conțină cuvinte cheie. Site-ul să aibă o viteză de încărcare foarte bună. Deși par lucruri foarte tehnice, tehnologii precum WordPress fac totul foarte simplu și nu trebuie să fii programator pentru a face aceste lucruri elementare ce îți pot aduce mai mult trafic pe site. Nu-ți face griji dacă sunt neclare lucrurile la început, pentru că vom detalia aceste aspecte. Optimizarea off-page SEO înseamnă să arăți motoarelor de căutare că site-ul tău este de încredere. Să presupunem că tu și competitorul tău aveți site-uri similare, cu conținut asemănător și toate elementele tehnice de care am discutat mai sus sunt optimizate. Ambele site-uri conțin cuvinte cheie în titluri, subtitluri, în imagini. Se încarcă sub 5 secunde. Au conținut de calitate, au linkuri interne care creează o legătură între pagini. De unde știe, de exemplu, Google pe care dintre cele două site-uri să-l afișeze pe prima poziție și pe care pe a doua? Ei bine, aici Google și alte motoare de căutare au împrumutat o metodă pe care o folosim și noi oamenii. Analizează păreri externe. Mai exact, motoarele de căutare analizează câte site-uri fac trimitere prin link către site-ul tău. În termeni SEO, linkurile către site-ul tău sunt ca niște voturi de încredere sau popularitate acordate de alte site-uri. Să continuăm exemplul de mai devreme. Dacă spre site-ul tău fac trimitere alte 40 de site-uri importante și la rândul lor de încredere, iar spre site-ul competitorului tău fac trimitere doar 2 site-uri de o calitate slabă, Google va percepe acest lucru ca pe un semnal de încredere în favoarea ta și site-ul tău va apărea înaintea celui al competitorului. Practic, pentru a-ți optimiza site-ul off-page, trebuie să aduni cât mai multe linkuri de calitate către el.